Bună dragi urmăritori! Bun venit pe canalul nostru! Meseria lui Nanuca la Emanet era o viziune asupra modei care nu avea nimic de a face cu a fi de dacă. Mișcări ale brațelor, ipostaze, totul era palasada, de parcă ar lucra pentru o revistă de modă. Nu m-am gândit niciodată că un actor ca Halil Ibrahim, care reprezintă un om puternic și serios, va urma palasada ridicolă a lui Nanuca. Pe atunci nu știam dacă era o piesă prost pusă în scenă sau o expoziție de modă. Pe lângă un serial la fel de frumos precum Emanet, acesta a fost o serie de motivație și respect cu Sila Turcoglu și Halil Ibrahim. Halil Ibrahim a vorbit foarte puțin despre personalitatea sa, care a fost impresionantă chiar și cu aspectul său, dar a spus 1000 de cuvinte cu privirea și gesturile sale. Asta a fost o performanță. Din câte am auzit din presă, vom câștiga. Nu mă mai bucură, cred că Sila Turcoglu nu va mai face spectacole cu Halil Ibrahim. Acest paragraf pare să ofere o analiză a performanțelor din serialul de televiziune Emanet și a atmosferei din serial. Iată câteva puncte importante din paragraf. Se spune că personajul lui Nanuca are o viziune asupra modei care nu are nimic de a face cu a fi de dacă și se comportă ca și cum ar lucra pentru o revistă de modă. Cu mișcările și ipostazele lor pe scenă. Acest lucru poate reflecta stilul personal și unicitatea personajului în cadrul seriei. Se subliniază că personajul lui Halil Ibrahim are o fire puternică și serioasă și că poate crea o atmosferă impresionantă doar cu aspectul său. Se afirmă că, deși personajul vorbește puțin, el exprimă mult prin gesturi și priviri. Acest lucru evidențiază profunzimea personajului și performanța actorului. Evidențiază incertitudinile privind decorul, spectacolele și atmosfera serialului. Se pare că există incertitudine dacă aceasta a fost o expoziție de modă sau o piesă prost pusă în scenă. Acest lucru arată că serialul evocă diferite emoții și interpretări din partea publicului. Este menționată și relația dintre Sila Turcoglu și Halil Ibrahim. Cât despre prestația lui Halil Ibrahim, se crede că nu va mai acționa cu Sila Turcoglu. Aceasta arată modul în care relațiile și dinamica personajelor din serial influențează publicul. În general, oferă o analiză care provoacă gândirea personajelor, performanțelor și atmosferei din serialul de televiziune Emanet. Include diferite interpretări ale structurii complexe și profunde a serialului și permite spectatorilor să înțeleagă mai profund relațiile dintre personaje și evenimente din serial. Desigur, să analizăm mai detaliat. Oferă o observație în profunzime asupra performanțelor serialului de televiziune Emanet și a atmosferei din cadrul serialului. În primul rând, se afirmă că personajul lui Nanuca are o viziune asupra modei care nu are nimic de a face cu a fi babysitter și acționează ca o icoană a modei în scene. Acest lucru, pe lângă faptul că evidențiază stilul personal și originalitatea personajului, adaugă atractivitate vizuală seriei. Este apoi examinat personajul lui Halil Ibrahim. Personajul lui Halil Ibrahim este descris ca având un caracter puternic și serios. Totuși, trebuie menționat că, deși personajul spune puțin, el exprimă mult prin gesturi și priviri. Aceasta dezvăluie profunzimea personajului și subtilitatea interpretației actorului. Se pretinde că personajul lui Halil Ibrahim umple scena impresionant, chiar și doar cu aspectul său, și prezintă straturi emoționale profunde publicului. Un alt punct